Salutare băi și fete și bine v-am găsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vreau și eu să fac primul meu vlog alături de voi. Sper să vă uitați foarte bine și să apăsați pe like și subscribe. Acum am venit de la școală, revenim când mă schimb. Da? Gata, băi, m-am îmbrăcat. Mai stau puțin aici la foc, deoarece trebuie să aprindă puțin și revenim de afară, că vreau să fac un mic tur la, cum ar veni, partea mea de depozitare și tot așa. Revenim. Gata, am revenit, a venit și maica mea și acum mergem să vă arăt garajul meu, cum ar veni, să zicem așa. Dați așa ca să strâng asta. Revenim. Gata. Acum nu se mai mișcă nici cu tancul. Prima oară avem un motobike de ăsta, așa se cheamă el. Care da, ăsta nu l-am folosit pe el. N-are roata de față, roata de spate n-are cauciuc și ăla. N-are șocul, bine, suspensie în spate și cam atâta. Și aici, cum ar veni, am eu ăștia, unde își depozitează ai mei lemnele. Bun, ce mai avem? Mi se porni blițul. Da. E bine. Avem pe aici tot felul de furci, de dăștia. Aici avem partea mea. O rachetă de tenis, cauciucuri pentru biciclete. Acesta este pentru motobike. Avem aici un coș care este rupt, eu l-am rupt. Asta luminează noaptea din câte se vede pe cameră. Aici avem un lanț de ăsta și de să vă arăteam în ăsta. Așa se deschide. Stați așa că nu prea pot de lemnele ăștia. Revenim când le pun, că nu pot. Gata, stați așa. Le-am pus ca să cred că mă vedeți. Până chitesc eu ăștia. Așa. Aici urme de pisică să nu... Ia uitați ce am eu aici. Stați așa ca să pun camera puțin mai bine. Așa. Așa. Vecinii pe aici ceartă, cine știe. Deci am un rucsac cu chei în el, am o trusă, am o cască de bicicletă. Bine, cred că să vă spun e de scooter. Habar n-am căutat să văd de ce este. Aici am niște roți de hoverboard, de skateboard, pedale, de asta cum se cheamă, frână. Și în asta habar am ce se află, că nu știu. Hai să vedem. Ochelarii de bicicletă, șmerghere de-astea, de asta să te vadă lumea și cam atâta. Un suport de apă, care este de pe o altă bicicletă care îmi pot să vă arăt că nu mai am. Bine, am format-o eu, adică de tot, cum ar veni pe piese. Și în spate aici avem un d-ăsta, un corn de... nu știu cum să vă exprim. Am început bine. Așa, am pus-o acolo. Acum închidem. Așa. Și ea dacă se oprește. Nu se oprește.
Bun, haideți să vă arăt unde am eu o bicicletă. Deci mergem și e aici. Am băgat-o aici la scuteare, uitați cum arată. Șocul acesta era de pe motobike. Așa, și dacă trebuie să o fac să meargă, că când dau la pedale, nu pleacă deloc. Nu vrea. Nu știu ce are. Și într-un vlog de ăsta mă gândeam să dezmembrăm motobike-ul. Să lăsați acolo în comentarii dacă vreți să luăm toate piesele după asta, adică plasticele, șaua și cam atâta. Că în rest nu mai am ce. Da. Ia uitați aici că scrie și motobike. Aici eu l-am pus pe acesta. Știți, ca să știi, să se prefacă că părdește. Era mai mic când am mers ultima oară cu ea. Aici am frână pe față. Știu că m-a aruncat în cap odată. Și ce mai e? Sunt puțin cam rece și de-aia vorbesc cam așa. Pedale care nici ăștia nu sunt strălucite. Și aici e masa de operații, cum ar veni. Da, și cam atâta dacă ar veni așa. Mamă, dar ce soare este afară. Ăla m-a întrebat ce este cu el. L-a adus maică-mea de nu știu. Și cam atâta. Să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să dezmembrați motobike-ul. Că acum vine vara și na. Cu ăștia nu m-a întrebat ce fac, habar. Eu aș vrea să-mi cumpăr un cross de 49, că cam atât am permite bugetul. Dar nu acum, spre vară. Da. Și aș vrea... Bine, ușa asta sigur o să dau pe la perete. Aici este Sania în caz de mai ninge. Dar cel mai sigur că nu. Asta o să-l dau afară sau o să-l pun mai încolo și o să mai dau din ăștia afară. Și o să scot ăsta de aici ca să am mai mult loc, știți, spațiu. Stați așa ca să pun și acel lemn acolo, în grămadă. Nu o să o opresc, că n-am de ce. Așa, mă vedeți? Nu. Acum gata. Aici. Așa. Zic să mă liberez acum din ăștia. Uitați, sau să o bag aici unde e. Uitați, eu m-am gândit să ăsta, știți, depozitarea pentru ăștia, să-l bag undeva aceea. Dar nu știu. Nu știu. Să aranjez foarte bine ăștia, știți, să fie într-un loc, le leg cu ceva. Și, bine, cred că cu sărmă că am destulă. Și cam atâta. Ăștia le dau afară cutiile, ăștia să bagi, flori în ele, grătar, să zicem așa, și multe alte chestii. Aici, așa. Ăștia nu să le scot afară, că n-am cum, și o să încerc de ăla să mă feresc cât pot eu, că nu prea na. Știți. Sania cu siguranță o să dau afară și o să pun altundeva. Aici, în caz de punem crossul, știți, să l-a dezmembrat, îl punem aici. De-aia l-am pregătit, că ideea asta să dezmembrez motocrossul o am de aproape luni sau marți. Da, cam așa. Și Sania sau alea care nu prea mai trebuie, o să le pun aici unde vă astea. Că aici nu prea n-am... Știți? Cine deschide?
În fine. Și cred că atât a fost acest vlog. Bine, daily vlog. Că 10 minute, ce n-ai. Că nu vreau să-l fac chiar atât de lung sau o să mai stau. O să vă mai... ca să mai dăm din ăștia afară, știți? Dar stați să văd unde pun eu telefonul. Că dacă mă credeți, nu prea am unde. Aici nu intră. Sau? Stați așa, că fac eu o de asta. Așa. Am telefon. Stați așa, revin. Ia, stați așa, ca să improvizez eu aici. Asta, așa. Să văd puțin dacă se vede. Nu prea se vede. Eu din câte văzui. Laternă în cuie, ce aveți? Da, acolo am spațiu tot de depozitare. Aici l-aș pune. Ia stați așa să văd. Da, este ok. Am revenit. Mă duc să duc Sania în locul ăla în care vi l-am arătat și mă întorc repede. Gata. Și acum scoate toate ăștia aici. Oare dacă închid ca să le pun aici pe ceva? Nu stau eu toată ziua să mă decid. Apropo, astăzi când filmez este vineri și cred că o să-l postez mâine sau pe mâine, adică sâmbătă sau duminică. Așa o să filmez. Deci vinerea filmez de fiecare dată și cred că sâmbătă sau duminică postez. Da. Ca să nu mai fie discuții. Că de ce filmez și nu pun pe WhatsApp. Bă, dar și eu dește mai bine, de ce nu încep cu ăștia ușoare? Oh, calm down. Calm down. Îl bag aici, avarăm cifre, o să le duc afară. Acum le bag aici, de alături. Vispile de acum, ce se întâmplă? Înseamnă că nu e bine. Hai că e bine atâta cât. Lasă așa că 100% mai găsesc eu ce să mai fac pe acolo. O să vă arăt după aia în caz de nu s-a văzut. Și da, atâta.
scaunul. Cred că scaunul o să-l păstrez ca să stau pe el când o să fac orice alt videoclip. Da. Îl păstrez. Câte kilograme avem asta, mă? Că e cam grea. Ia, și acum 100% pot să dau ușa așa. Stă și ușa, e bine. Avem și lumină. Acum, destulă. Dar ce fac? Că acolo mă încurcă. Și nu cred că am unde să-mi bag. Hai că bagăm. Gata, aici mai băgam că e cam full. Cred că este cam full. Și eu cred că mai țin să-i. S-a cam blocat asta. Mă, Bere, de ce stă atât de greu, mă? Asta nu fu grea. Cred că mai pun pauză și mai revin. Ca să nu îl fac chiar atât de lung. Am mai venit cu upgrade-uri, mi-am luat și mănuși. Și uitați-vă acolo cât mai am. Mai am să car sârma aia de acolo. Și alea de acolo. Și să iau sârma de acolo. Și după aia pot să le bag la loc și cam atâta. Mai revin cu update-uri după aia, după ce termin. Să vedeți cum se vede terminat. Gata, oi, fraților, în sfârșit. Acolo este gol. Aici sunt toate astea. Chiar nu mi-a luat mult. Asta îmi place. O să le dau afară că trebuie să bag ăsta undeva pe acolo și pe aia să le bag înăuntru. Bine, o să le chitesc direct acolo. Și cu ăla nu cred că am treabă eu. Să vă zic sincer. Și cam atâta. Revenim după aia. Și apropo, am uitat să menționez. Acolo, ălea de acolo trebuie să le scoatem pe toate. Că n-am cum să ridic eu nebunia asta cu alea acolo, grele. Acolo. Da. Hai, gata, revenim. Gata, fraților, am făcut și o poză. Știți, ca să văd cum e acum versus cum o să fie după aia. Și m-am gândit să dau o gaură în asta, să bag telefonul, să filmez, să las așa să filmez aici. Dacă nu, îmi iese să fac altcumva. Uitați. Așa. Da. Îl mai las așa puțin până. Am crezut că vreau să le bag înăuntru și de-aia. Sau cred că mut telefonul în altă parte. Nu știu de ce, dar cred că nu mut.
Ia, stați așa că dacă ar fi să-i dau gaură în ăsta, să-l pun aici, ar veni așa. Stați așa că acum îl bag. Stați așa. A intervenit o problemă. Da, fraților, l-am reparat. Îi se dădea asta în sus și cam atâta. Da. Am stat... n-am stat mult, de fapt. Dar nici puțin. Ia uite-te și tu, mai bine facem cu degetul. Aici. Ia. Ca să fac cu degetul. Gata. L-am făcut cu degetul. Tot nu intră. Fiți atenți. Dați așa că o să bag un fier mai lung. Până atunci telefonul cu terpiedul pe masa de operații. Gata, fraților, am revenit. Am făcut problema. Îi pun ceva greutate să nu plece de aici. Și după aia e gata. De reînceput. Gata. Cred că nu o să mai mă vedeți cum să astăzi cu toate astea. Acum le pun jos aici. A, ba da, o să mă vedeți că o să le pun jos. Ia una de asta. Asta e cea mai grea dintre toate. Așa că poate mă urmează fiare. Ca idee. Să-mi spuneți dacă vă place ideea asta de content, ca să știu dacă îmi fac. Că n-are rost să mai fac dacă nu vă place. Adică YouTuberii știu la ce mă refer. Sau nu cred că ăsta de luai mai înainte foarte mai greu, cred că ăsta. Baros. Cred că da. Se cutremură pământul. Așa. Să nu trece și pe atât. Să-mi spuneți voi dacă ați văzut pe la părinții voștri sapă făcută din fier. Eu nu. Asta e... Cred că 3 ore că văd sapă de asta. Că n-au, aveam aici la mine, n-aveam cum să nu văd. Fiind și printre primele și... Da. Toporul suprem. Ăsta, John Cena.
o să vedeți acolo ce chin o să fie. Când o să bag ăla. Gata, le-am scos. Bun, și cam așa arată. Toate alea de erau acolo. Mai înainte, uitați, este gol. Aici, de erau toate aici. Acum trecem pe camera asta de aici. Și ia, mă văd. Uitați așa. Așa. Se vede parțial bine, deci. Am dat scaunul puțin afară, că avem treabă. Stați așa puțin ca să... Nu mai dau las. Deci am dau matra. Puțin pe ăsta. Asta... Dați subscribe. Merge, merge. Corne. Normal. Și piesa mai grea de aici. Uitați așa cum a căzut. Un sabot. Parcă așa se cheamă. Nu mai știu sincer. Hai să stăm acum puterea lui John Sins. Stați așa ca să nu lemnele de aici. Bețele ăștia sunt ciupi. Așa. Mamă, mi-e frică. Că nu știu cum l-am luat. O să-l mai urc aici, că acolo nu mai am loc după aia. Dacă nu. Nu prea arată bine. Recunosc. Așa. Acum arată cât de cât mai bine. Așa. Și dacă se mișcă, aici, uitați să-i facem așa. Și le bag acolo, da. O obosei. Wow. De parcă o fi prima dată când obosesc.
Mă, problemă. Problemă. De ce? Că nu se deschide ușa aceasta. Și o big problemă. Cred că mai trebuie să mai aduc un lemn. Revin. Să sperăm că ăsta e bun. Stai să vedem dacă mai și filmează. Da, mai filmează. Deci e bine. Cred că mai trebuie. Și eu cred că da. Să sperăm că ăsta e bun. De intrat aici ca să pot să-i deschid ușa. Merge, dar merge puțin mult. Așa. Atâta e maxim. În urmă lăsăm așa, că și așa nu prea umblu pe aici des. În garaj umblu, da. Acolo nu prea umblu des, înăuntru. La asta mă referam. Pornire de bicicletă. Aici. Pe ăștia l-am luat de la un prieten. Mi-a dat mie. Nu prea vorbesc, că sunt foarte concentrat aici. Deci revin când bag toate ăștia și cam da. Gata, băi, fraților, în sfârșit. Am terminat de băgat toate alea acolo. Dar mai am cazmalele și tot felul de obiecte. Deci, acum vreau cu mine. Știți, să mai petrecem noi ultimele minute împreună, da. Că, ia, de cât timp filmăm? Nu prea văd eu în tură, dar... 13 minute. Bă, nu trecu mult. Mamă, ce-o speriai. N-ați văzut nimic. Acum a ferit capul. Că dacă nu, cine știe pe unde ajung dacă nu mi-l mai feresc. Eu stamir, eu le fac repede, eu big problem. Uneori. Nu acum. Nu e big problem acum. Sper să apreciați munca mea, că am stat aici, cred că maxim o oră.
Știu că nu e atât de mult, nu e wow, nu e nimica, dar pentru mine să mai pun pauze, să mai fac tot felul de lucruri, chiar mă rău foarte, foarte mult. Deci aș vrea să dați și voi măcar un like, un subscribe și hai să trecem la muncă din nou. Păi ce facem cu ăștia vere? Mamă, big problem. Acum? Ei, pe ăștia le bag la final, cine știe? Ori intra, ori intra. Mamă, ce mă sperioi, vere! Mamă, de spațios e acum observ, vere! Mamă, dacă nu puteam să fac clipul ăsta, nu făceam niciodată așa spațiu. Nu făceam niciodată. Aici acum pot să bag 2 biciclete și un motocross. Și cred că mai rămân cu loc să bag și câteva trotinete. Nu electrice, normale. Aici cum ar veni vreau să-mi fac eu un atelier mic. De tot felul de lucruri. Și da. Cam atât. Nu se termină, mai am, dar cam atât cu introducerea. Asta e foarte mică, deci o las pe afară că o mai avea mai nevoie de ea. Și băgăm pickaxe-ul. Și dacă e și nu mai am timp uneori, o să filmez, să zicem așa, dacă nu mai am timp vinerea cealaltă să postez, înseamnă că o să postez, o să fac un videoclip dinainte. Știți, adică de luni sau marți, ca să pot să vi-l postez mai repede. Și da. Să aveți la ce să vă uitați. Și apropo, dacă văd multe like-uri, o să dezmembrez motobike-ul ăla. Să facem la acest clip 100 de like-uri. Maxim. Dacă nu, puteți și mai puține, că nu e problem. E big problem. Nu, glumii, dați câte like-uri vreți până facem 100, că de la 100 încolo înseamnă că o să pregătesc eu videoclipul și o să vi-l pun sâmbătă sau duminică. Nu știu, mă gândesc încă când să pun clipurile. Sau dacă nu, ca să fac muncă dublă, ziceam ca să... Spuneți. Ziceam să filmez, uite, să zicem că azi îl filmez, mâine îl pun. Și mâine filmez altul ca cum ar veni pentru data viitoare. Nu știu. Cel mai mult la videoclipul ăsta o să-mi ia editatul.
Mereu nu merg la nimica. Bă, cădeți toate acum. Așa. O să pun pe pauză și o să revin cu rezultatul. Gata, fraților, am revenit. Gata, tot, uitați. Bine, scaunul nu l-am băgat încă. Și mergem așa. Da, știu că sunt cronși. Aici știți că nu mai este nimic. Așa, am pus toporul acolo. Așa, uitați. La ce am stat eu să muncesc și dacă spuneți că nici asta nu-i fain, adică din dulapul ăla aici și toate alea împrăștiate pe acolo, deci nu. Nu. Deci chiar vă rog să apreciați munca de am făcut-o eu acum. Munciți și voi și cam atâta cu acest episod. Nu uitați să dați like și subscribe și noi ne vedem data viitoare. Ciao!